dacă politică nu e morală, înseamnă că nu e politică. Este curvăsărie, este bordel. Deci nu poți să nu faci ceea ce ai bun, dar mai mult decât să faci contrariul a ceea ce le-ai promis oamenilor este inacceptabil. Eu n-am putut să stau cu acești oameni. Statul trebuie să asigure numai respectarea regulilor, să dea reguli corecte și să asigure respectarea regulilor. Să fie arbitru, nu să fie jucător. Acum să te duci tu, Iohannis, să declari că cea mai mare realizare a ta în primul mandat este că ai dat jos guvernul PSD și că ai reușit să oferi un guvern liberal de dreapta, să readuci PSD-ul la putere, este ceva de noaptea minții. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, bine v-am regăsit! Numele meu este Doris Lupu și în următoarele câteva minute bune voi avea alături de mine în această primă emisiune tip podcast un invitat de excepție care a venit la Sibiu, e adevărat într-o zi de weekend, dar n-am pregetat să-l invit alături de mine, să-l cunoaștem dincolo de ceea ce înseamnă un om politic care se numește Ludovic Orban, un nume pe care cei mai mulți dintre noi îl cunoaștem, dar cred că mai puțin cunoaștem culisele. Domnule Ludovic Orban, mulțumesc că ați acceptat invitația mea într-o zi de sâmbătă înregistrau. Și eu mulțumesc de invitație. Ați venit la Sibiu, oarecum să fiți alături de ceea ce se construiește aici, alături de echipa Forța Dreptei Sibiu și cea municipală și cea de la județ. Spuneam că dincolo de omul politic cu o carieră de aproape 25 de ani, sunteți într-un anume anotimp al vieții dumneavoastră. Dar ați fost și băiat, ați fost și adolescent, ați fost și copil, ați fost și tânăr, ați fost și om matur. Unde vă situați acum? Mă consider tânăr. Nu contează vârsta, nu stau să mă uit în contabilitatea care este înscrisă în buletin. Contează cum te simți. Ce formă ești. Slavă Domnului, n-am niciun fel de beteșug și niciun fel de problemă de sănătate. Sunt, ca să zic așa, în formă, atât din punct de vedere fizic cât și mental, și sunt la fel de entuziast aproape ca la prima tinerețe. Domnule Ludovic Orban, mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Venit la Sibiu, oarecum să fiți alături de ceea ce se construiește aici, alături de echipa Forța Dreptei Sibiu și cea municipală, dar și cea de la județ. Spuneam că dincolo de omul politic cu o carieră de aproape 25 de ani, sunteți într-un anume anotimp al vieții dumneavoastră. Dar ați fost și băiat, ați fost și adolescent, ați fost și copil, ați fost și tânăr, ați fost și om matur. Unde vă situați acum? Mă consider tânăr. Nu contează vârsta, nu stau să mă uit în contabilitatea care este înscrisă în buletin. Contează cum te simți. Ce formă ești. Să înțelegem că sunteți în a doua. Sau da, la început. să-i spunem așa, a doua tinerețe. Dacă ar fi să ne întoarcem înainte de a ataca filonul politic la băiețelul și copilul Ludovic Orban, ați fost mai năbătrâios, așa? Da. Suntem doi frați. Diferiți? Leonard, fratele mai mare, eu, fratele mai mic. Leonard era foarte cu minte, foarte silitor, foarte ascultător și el răspundea și de mine. Și Leonard a fost pedepsit nu pentru că a făcut el prostii, ci pentru că nu m-a împiedicat pe mine să fac prostii. De obicei așa se Așa a fost pedepsit de părinți, fiind fratele mai mare. Am avut inițiativă, nu făceam prostii mari. Dar aveam o curiozitate, aparte am încercat o mulțime de lucruri. Ați avut o educație conservatoare? Neapărat conservatoare, dar o educație destul de
strict orientată spre respectarea regulilor, normelor de conviețuire, orientată spre învățătură. Părinții mei și-au dorit foarte mult ca amândoi să învățăm, să fim serioși la școală, să luăm note bune, să mergem la școli, licee, la facultate. Ca să zic așa, amândoi am învățat bine, numai că dacă ne luăm după... la școală sau de la fratele mai mare? M-a ajutat foarte mult fratele mai mare. Eu am trăit și în anturajul fratelui mai mare, care era, să spun, cu un an școlar înaintea mea și eu cam știam ce se întâmplă în anul care urmează de la fratele meu și de la colegii lui. Și de la colegii lui. Nu chiar în toate domeniile, dar în anumite domenii care mă interesa, uneori învățam în avans. Am învățat bine amândoi. Diferența între mine și fratele meu era la o notă, nota la portare. În timp ce Leonard avea nota 10, eu mai luam câte un 7, câte un 8 la portare. Dau un exemplu. În liceu aveam o trupă de rock Bacchus, care făceam repetiții la clubul care era la subsolul liceului. Cântați la instrument sau la chitară bas. Am și atestat la chitară bas și cânt și la chitară recent. Și era ziua uneia din cei 3 membri ai trupei și am organizat o petrecere. Și am avut ghinionul ca la acea petrecere, directorul care mai patrula din când în când în anumite zone ca să vadă ce fac copiii, directorul a uitat exact, ne-a prins de ziua uneia din colegii noștri și, mă rog, mai aveam o bere, mai fumam 1-2 și ne-a pus în vedere 2 soluții pentru membrii trupei, să alegem între 2 soluții. O soluție era să ne tundem la 0 și o altă soluție... O altă soluție... Normal. Era părul meu. Doamna capilară era importantă în perioada adolescenței, era în clasa 10, nu dați seama, clasa 10, 11. Doamna capilară era importantă, pentru că prin ea să arătai tendința sau să ne tundem 0, sau să acceptăm să facem practică, că fim scoși de la ore 2 zile, un fel de eliminare, dar să facem practică la atelierul liceului. Și normal că n-am renunțat la podoaba capilară și am preferat să muncim la atelierul liceului și chiar atunci am făcut porțile de pe terenul de fotbal de la Andrei Șaguna. Porți care au rezistat peste 20 de ani. Practic le-am sudat, le-am asigurat, nu le-am proiectat noi, le-am proiectat maestru care profesorul de tehnologie și profesorul de tehnologie, noi am făcut munca fizică, sudură, îmbinări, cu mașini de găurit. Gândiți-vă, noi eram teoretic liceul Andrei Șaguna în Brașov, care e dacă cel mai prestigios liceu, dar aveam inclusiv atelier de mecanică, la care era strung, freză, mașină de găurit. Adică puteai să-ți dezvolți. Nu exista învățământul dual, dar erau laboratoare, ateliere, în care puteai să faci și practică, și lucruri practice. Laborator de chimie, laborator de fizică, laborator de biologie, se făceau și experimente, era atelierul, adică puteai să ai un contact cu lumea reală, nu era atât de teoretizat cum este astăzi învățământul. Și asta ajută foarte mult copilul să-și descopere abilități și chiar inclinații în confruntarea. Plus că mai erau pe lângă școli, licee, mai erau diferite cluburi unde puteai să practici Palatul Copiilor, unde puteai să practici alte tipuri de activități concrete, practice, care să-ți dezvolte abilitățile într-un domeniu sau altul. Care sunt foarte importante și cred că asta cam lipsește învățământului de astăzi. Legătura cu practica. Da. Ați vrea o lege a învățământului mai puțin teoretică? Aici trebuie o schimbare de mentalitate, de o schimbare de calitate. Legile pot să ofere cadru, pot să
reglementeze anumite lucruri, dar aici e nevoie de o schimbare de mentalitate, care trebuie să plece de la schimbarea mentalității, inclusiv la cadrele didactice. Pentru că sunt destui care consideră că e obligația elevului să învețe și nu este obligația dascălului de a trezi interesul pentru materie, pentru elevi, mai ales pentru acei elevi care nu par să fie interesați de materie. Până la urmă, responsabilitatea pentru transmiterea cunoștințelor este, în primul rând, responsabilitatea profesorului, cadrului didactic, după aia părintele și după aia copilul. Sigur că e important și copilul să fie neapărat constrâns, dar să fie interesul să fie stimulat. Sunt metode moderne de predare care au succes în foarte multe țări și au succes și la noi, că și la noi există foarte multe cadre didactice care inovează, care apelează la metodele moderne de predare și care urmăresc să trezească interesul copiilor pentru materia pe care o predau. Pentru că dacă nu mai transmiți cunoștințele teoretice fără să îi faci conexiuni, fără să-i dai exemple de legătură cu viața concretă a cunoștințelor pe care îi le transmiți elevului, foarte greu elevul este interesat și chiar dacă învață unii, mulți învață formal, ca niște mecanic, nu prin conexiuni, nu în mod rațional, nu căutând să înțeleagă, practic, firul logic și alte elemente care țin de informațiile pe care le primește din partea profesorului. Iar mecanicul merge foarte mult în zona asta de memorie pasivă. Adică am uitat dacă am învățat mecanic. Da, se apelează la memoria mecanică, la memoria fotografică, și asta e. Și noi am să insistăm și noi folosim memoria fotografică. Eu, înainte de orice examen important de teză, de ăsta, îmi rezervam în dimineața zilei, 2 ore mă trezeam de dimineață și treceam prin materie pe lungă, pentru că, având o memorie fotografică bună, îmi rămâneau, numai că memoria fotografică este o memorie de regulă pe termen scurt. În care, dacă tu nu le așezi într-un concept rațional, logic, nu ai cum să ții minte foarte mult informațiile care le acumulezi. Eu nu am copiat la niciun examen, nici toate. Nu exista discuție cu privire la copiere. Am învățat pentru fiecare teză, pentru fiecare examen în facultate. Toate le-am luat căutând să înțelegem efectiv materiile respective. Eu am încercat o singură dată aici să copiez în viața mea și atunci am fost prinsă. Voiam probabil și eram curioasă să văd ce înseamnă această experiență de a copia. Dar de atunci nu s-a mai întâmplat. Copiatul e ca și cum ți-ai furat sigur căciul. Și asta e o chestie care am înțeles-o. Sigur, am avut părinți oameni simpli. Nu erau mari intelectuali. Tata merceolog, mama era operator la întreprinderea cinematografică. Dar oameni muncitori, oameni care au reușit să ne sădească această convingere că dacă ai carte, ai parte și că faptul că înveți, că e serios la școală și că te ajută foarte mult în evoluția ulterioară în viață. Când v-a bântuit prima oară ideea de a intra în zona politică? De mic am avut o sociabilitate. Mi-au plăcut oamenii, mi-a plăcut să mă joc cu alți copii, să fac noi cunoștințe, să am o înclinație spre viața socială și o sociabilitate, capacitatea de a lega relații destul de repede cu oamenii. Și plăcerea de a fi între oameni. Indiferent că era vorba de jucat fotbal, sau de mers la petrecere, sau de mers la țigară în pauză și așa mai departe. E o chestiune. Sunt oameni care sunt mai extrovertiți, care se simt mai bine alături de ceilalți, care sunt mai sociali. Și am fost un om foarte sociabil de mic. Pe lângă asta, mi-au plăcut, să zic, cunoștințele umaniste. Și întotdeauna am fost înclinat așa, am avut o înclinație artistică. Chiar de mic. Am fost la cor de mic, încă în clasa a 2-a sau a 3-a. Înclinația asta spre muzică am dobândit-o în special de la tatăl meu, care ne ducea la operetă, la
operă filarmonică în Brașov și am mers de mic la spectacole muzicale. Practic, am avut această înclinație umanistă, până la urmă am ajuns să fac ingineria, pentru că în Brașov, Universitatea din Brașov, nu era decât pe tehnic. Nu avea jurnalism, drept, era practic axată în special pe inginerie mecanică, autovehicule rutiere, mecanică fină, TCM, ce am terminat eu, silvicultură. Practic, Universitatea din Brașov era pentru învățământ tehnic și nici nu eram foarte stăriți astfel încât să ne putem permite să învățăm în București. Și până la urmă am ales și după fratele meu, care fratele meu și el a dat la inginerie. Cum ați reușit să transferați cunoștințele acestea umaniste și inclinațiile spre zonă tehnică? Peste tot e vorba de rațiune, de inteligență, de asociativitate, de raționamente. Indiferent că vorbești de drept, că vorbești de sociologie, sau că vorbești de rezistența materialelor sau de cinematica utilajelor, schemele cinematice ale utilajelor, toate sunt logice, sunt interconectate între ele și sunt sisteme complexe care pot fi înțelese și care sunt formate din elemente. Și vă spun, indiferent, iar eu întotdeauna, încă, cam așa, când cam de clasa a 6-a, a 7-a, când încep cât de cât să fie inteligența pusă la încercare, eu am încercat să înțeleg. Eu n-am putut să învăț un lucru pe care nu l-am înțeles. Dacă nu am văzut firul logic, dacă nu am văzut elementele de bază care compun, să spun, o structură complexă, mi-a fost foarte greu să înțeleg. Ca să înțelegi, de exemplu, rezistența materialelor, trebuie să fii foarte atent la analiză matematică la facultate, mai ales în anul 2 și 3, când erau, practic, raționamente în analiză matematică care sunt fundamentale pentru mecanica fluidelor sau pentru rezistența materialelor, fără de care nu poți înțelege rezistența materialelor și mecanica fluidelor. Dar, v-am spus, întotdeauna am avut această înclinație. Am citit filozofie încă din liceu, am și fost la Olimpiadă la filozofie. Am citit foarte mult, nu neapărat Karl Marx, Lenin, ci și operele altor filozofi, care se găseau foarte greu. Și de asemenea, mi-a plăcut să citesc și altceva decât ziare, de exemplu, urmărea revista Lumea, care era așa ca o fereastră unde mai găseai câte ceva din ce se întâmplă afara granițelor României. Chiar în ciuda izolaționismului regimului comunist, în revista Lumea puteai să vezi ce se mai întâmplă pe afară, să-ți dai seama totuși că lumea e altfel, e diferită, e mult mai mare. Am avut această aplicare, sociabilitate și aplicare, să spun, spre luatul asta umanistă. Care a fost un trigger pentru zona politică. Da. Decizia de a intra în politică am luat-o foarte repede. Eu m-am înscris în zona liberală din octombrie 1990. Și de altfel am descoperit că sunt liberal înainte de Revoluție. Cum ați defini conceptul ăsta de liberalism autentic? Să cunoști ce înseamnă liberalism, să vezi, să citești istoria gândirii politice, să înțelegi ce înseamnă liberalismul din punct de vedere filozofic, politic și economic. În comparație cu liberalismul actual? Deci, practic, liberalismul a redescoperit individul. Individualismul liberal, care nu e egoismul liberal, individualismul este, de fapt, redescoperirea individului, ca, să spun, ca parte componentă a societății, care este, de fapt, ținta politicilor fiecăruia. Teoria drepturilor naturale, drepturi care sunt venite de la Dumnezeu și care nu sunt inalienabile, nu pot fi străinate aceste drepturi naturale, care sunt dreptul la viață, dreptul la libertate, dreptul la fericire, dreptul la proprietatea privată.
Astea sunt considerate niște drepturi care fiecare om le dobândește prin naștere și le are de la Dumnezeu. Fundamentul democrațiilor de astăzi, care nu întâmplător se numesc democrațiile liberale, este filozofia liberală. Practic, e cea care justifică apariția Leviatanului, adică a corpului reprezentativ. Cum îl justifică? Că cetățenii în stare naturală, care au dreptul la libertate, există riscul ca, dacă fiecare încearcă să-și facă dreptate pentru modul în care alții încalcă libertatea, se ajunge la un haos. Și atunci, o parte din puterea de a sancționa încălcările regulilor și a libertăților individuale este delegată către acest corp reprezentativ, care este baza statului. Și că această delegare este numai o delegare, nu este un transfer definitiv, ci o delegare periodică care oricând poate fi retrasă. Și că cetățenii oricând vor să retragă delegarea către corpul reprezentativ, care prin vot, care îți dă prin vot președintelui Parlamentului, primarului, ei au dreptul să, dacă puterea este folosită impropriu, în alte scopuri decât scopurile pentru care ea este delegată, oricând această putere poate fi luată de către cetățeni de la reprezentanții lor. Dar fundamentul apariției statului, a Leviatanului, a corpului reprezentativ, justificarea filozofică este tocmai pentru a garanta respectarea libertății și a drepturilor indivizilor. Aici puțin se vorbește despre filozofie, de ideologie, de valori, principii, de istoria gândirii politice și poate din cauza asta și acțiunea politică a formațiunilor politice nu este predictibilă. Nu întâmplător au apărut aceste curente de gândire, liberalism, socialism, care au niște filozofii în spate și care fiecare generează un anumit tip de acțiune în societate al formațiunilor politice, care asta le face predictibile pentru cetățeni. De exemplu, se știe că liberalii reduc taxele, apără proprietatea privată, reduc birocrația, reduc reglementările, încurajează inițiativa economică, asigură, practic, o liberă competiție, o competiție corectă între indivizi și reduc cât mai mult rolul statului și împiedică cât mai mult intervențiile statului în economie. În timp ce socialiștii folosesc puterea statului pentru a lua banii de la merituos sau o parte din rezultatele muncii de la merituoși ca să le dea la unii numele așadisei protecții sociale și a nevoii ca statul să aibă grijă de cei care nu reușesc să se descurce de propriile picioare. Deci, întotdeauna socialiștii dau o putere mai mare statului, socialiștii bagă impozite mai mari, socialiștii încurajează birocrația pentru a da cât mai multe funcții statului, în timp ce liberalii sunt cei care dau cât mai puține funcții statului, pentru că statul, cu cât este mai puternic, cu atâta devine un pericol mai mare pentru libertatea individuală și pentru reglarea naturală a relațiilor, al balansului care există, al competiției. Statul trebuie să asigure numai respectarea regulilor, să dea reguli corecte și să asigure respectarea regulilor. Să fie arbitru, nu să fie jucător. Nu să acționeze și, practic, să fie un concurent neloial al indivizilor sau grupurilor de indivizi, mai ales în domeniul economic, dar în orice domeniu de inițiativă, economic, social, cultural și așa. Montesquieu definește foarte plastic. Spune că oamenii, odată cu apariția statului, corpului reprezentativ Leviatanului, oamenii se împart în două categorii, ca raportare la stat. Primii sunt cei care nu așteaptă niciun avantaj din partea statului, decât reguli simple și clare care să fie respectate de toți. În rest, nu așteaptă de la stat decât să fie lăsați în pace ca ei să-și rezolve problemele și să-și răspundă pentru viața lor, pentru modul în care își organizează viața. Ăștia sunt liberali. Dreapta. A doua categorie de oameni sunt socialiștii și ei cum se raportează la asta? Încearcă să câștige puterea statului, instituită a statului,
pentru a impune decizii care să le ofere lor avantaje, privilegii. Din resursele publice, o împărțeală care să fie în favoarea lor. Ăștia sunt socialiști. Am avut o descriere foarte plastică. De-aia zic, mă întorc la nevoia de a cunoaște gândirea politică, istoria gândirii politice, diferitele curente doctrinare, pentru că oamenii trebuie să știe atunci când votează ceva, să știe cu siguranță că aia pe care i-au votat o să aplice următoarele tipuri de măsuri. Asta este vorba de predictibilitate și o garanție suplimentară. Mulți sunt adepții teoriei moartei ideologiilor, că nu mai există ideologii, că politica e o personalizare și că, de fapt, contează liderul, contează echipa din spatele liderului și că nu mai contează ideile și nu este adevărat. Un om are anumite tendințe, are anumite inclinații, crede în... Eu cred în om și în forța omului și în capacitatea omului, în acțiunea lui, să poată să devină mai bun, să se perfecționeze, să facă lucrurile mai bine. Evident, în căutarea de a obține recunoaștere, câștiguri, firesc și nu cred în capacitatea statului de a rezolva problemele indivizilor. Cele mai multe probleme pe care le au oamenii trebuie să și le rezolve ei. Nu vine statul să-ți crească ție salariul dacă tu nu faci un minim efort de a îți mări cunoștințele, de a-ți dezvolta abilitățile. Dacă tu nu mai înveți ceva nou, dacă tu nu-ți cauți un loc potrivit, dacă nu cauți că, până la urmă, dacă vrei să trăiești mai bine, nu poți să trăiești mai bine, să câștigi mai mult dacă tu faci același lucru. Deci asta e firea umană. Perfecționarea, îmbunătățirea abilităților, cunoștințelor, capacitatea de a înțelege conjuncturile, inclusiv inteligența de a înțelege conjuncturile, de a obține câștiguri nu neapărat dintr-un efort fizic sau dintr-o muncă, ci din utilizarea unor anumite resurse într-un mod inteligent. Astea sunt lucruri. Păcate, socialiștii întotdeauna au fost vânzători de iluzii. Și le-au promis oamenilor că o scurgă lapte și miere, că o să umple câinii cu covrici în coadă, în timp ce, odată ajuns la putere, nu au putut să ține niciodată de cuvânt. Asta a dus, practic, la o dezamăgire repetată a oamenilor, pentru că, știți cum e, mare gânditor a spus un lucru care, din păcate, e adevărat. Oamenii nu au nevoie de adevăr, ci oamenii au nevoie de iluzii. Acest lucru este speculat de oamenii politici cinici, care sunt vânzători de iluzii și care obțin votul și încrederea oamenilor pe baza unor promisiuni pe care le ambalează într-un mod credibil. Deși mulți dintre ei sunt cinici, pentru că știu foarte clar că niciodată nu se poate să realizeze promisiunile respective. Ați avut o asemenea promisiune? Nu. Campaniile mele sunt de-a dreptul aproape ca și modul meu de viață austere. Eu am făcut foarte multă campanie la viața mea, campanie directă, campanie din casă în casă, campanie din locuri publice. Când am candidat în sistemul uninominal, eu aveam la mine cartea de vizită și singura promisiune pe care o făceam oamenilor cu care mă întâlneam era că răspund la telefon dacă mă sună. Te dădeam mobilul personal. Și singura promisiune de campanie că vă răspund la telefon dacă mă sunați și dacă pot să vă dau un sfat, vă dau, dacă pot să vă ajut legal la rezolvarea unei probleme, vă ajut, iar dacă nu pot să vă ajut, nu vă încurc. Dar puteți să mă sunați că aveți garanția că vă voi răspunde la telefon și că puteți să comunicați cu mine, pentru că asta o fac pentru că sunt reprezentantul vostru și dacă vă cer votul, înseamnă că vă reprezint interesele. Dar aveți promisiuni că să crește în pensie cu 40%, cum a promis PSD-ul, sau că va crește, am văzut acum altă promisiune, va crește salariul minim pe economie la 1000 de euro. Nu să promit o asemenea dezbătie. În mod normal, salariul minim ar trebui să crească după niște legități economice, după niște indicatori economici măsurabili, productivitate,
creștere economică, și aici intră și credibilitatea. Inflație. În general, deciziile pe care le iei în zona economică și care sunt conferite, deciziile respective la nivel guvernamental sau la nivel parlamentului, trebuie să le iei în cont de reguli care guvernează economia, funcționarea economiei. O viziune sinoptică. Dar tot felul de populiști care aruncă tot felul de promisiuni după piața ambalată într-un mod atractiv, dar de fapt în interiorul ambalajului nu e nimic. Din păcate, oamenii ajung să deschidă ambalajul numai după ceea ce votează. Om fiind, greșeli ați făcut și în ce manieră vi le-ați asumat? Sunt omul care, chiar dacă nu-mi dau seama totdeauna când greșesc, deși de multe ori privesc critic la ceea ce fac, dacă cineva mi atrage atenția asupra unui greșel, încerc să văd dacă este sau nu este o greșeală, acțiunea sau decizia respectivă, iar dacă am greșit, am obiceiul să recunosc. Nu numai că recunosc, dar încerc să caut să îndrept greșeala respectivă. Vă repet, trebuie să fie natural. Este în natura umană dorința de a te perfecționa, dorința de a face lucrurile mai bine, dorința de a obține aprecierea și respectul celorlalți. Și asta trebuie să te determine la astfel de comportamente, cu atât mai mult cât în politică. Deciziile care le iei sunt decizii care nu te afectează numai pe tine sau familia ta sau apropiații, prietenii, angajații tăi. Deciziile pe care le iei în viața publică afectează sute de mii de oameni, poate chiar milioane de oameni. Și din cauza asta, ca să poți să ai responsabilitatea și pregătirea necesară ca să iei deciziile respective, trebuie să ai capacitatea să-ți privești extrem de critic toate deciziile, acțiunile anterioare. După atâția ani în Partidul Național Liberal ați decis să părăsiți formațiunea și să construiți solid o altă formațiune numită Forța Dreptei. De ce? Asta e o explicație destul de complexă. Nici eu sunt liberal, atât ca fire. Că niciodată nu mi-a plăcut o autoritate exercitată în mod nelegitim, în mod abuziv. Nu mi-a plăcut să constrângerile care au fost impuse asupra mea sau pedepsele nemeritate. Întotdeauna am căutat să existe, dreptate în relațiile sociale. Deci eu sunt liberal. Plus am o educație. Eu nu pot să mă duc în campanie și să spun votați PNL, scăpați de PSD. Și după aia să fac exact contrariul ceea ce le-am promis oamenilor care le-am cerut votul, și anume să aduc PSD-ul la putere. Și acum să și dau puterea definitivă și să fac și alianță cu PSD-ul pe termen lung. Adică nedefinit, inclusiv pentru anul 2000, dincolo de anul 2024. Eu n-aș fi putut sta și să suport această rușine, pentru că educația pe care am primit-o mi-a introdus aceste scrupule, aceste mustrări de conștiință. Nu pot să promit ăștia sunt conștiinței, care de fapt sunt niște anticorpi, care sunt induși, care sunt normali și firești, pe care trebuie să le ai în relație. Că nu poți să-ți bagi joc de celălalt om. Să-i promiți că îl ajuți cu ceva și după aceea să-l lași cu ochii în soare. Relațiile între oameni se bazează pe respect reciproc, pe dorința de dialog și de cooperare, de ajutorare reciprocă, se bazează pe încredere, pe respectarea înțelegerilor care sunt făcute între oameni. Și sunt felul, eu n-aș fi putut sta în PNL să stau la putere cu PSD-ul. Nu m-aș fi putut uita în ochii oamenilor, n-ar fost rușine să ies pe stradă, vă spun sincer. Una este, eu am fost împotriva constituirii USL în 2011. Am fost singurul membru al conducerii PNL care a votat și care a dat declarații publice împotriva USL, chiar și după decizia respectivă, și care a atacat PSD în toți cei 2 ani de zile în care a funcționat USL-ul. Dar atunci totuși exista o legitimare pe un vot care s-a făcut în 2012, pentru că PSD și PNL au participat la alegeri împreună. S-au prezentat în fața electoratului împreună, ca alianță electorală USL. Atunci
nu i-au mințit măcar pe alegători. Acum să te duci tu, Iohannis, să declari că cea mai mare realizare a ta în primul mandat este că ai dat jos guvernul PSD și că ai reușit să oferi un guvern liberal de dreapta, să promiți la ultima apariție în media către cetățenii români că nu vei mai pune niciun premier de la PSD, să ataci 5 ani de zile PSD-ul, iar după aia să vii, să readuci PSD-ul la putere, este ceva de noaptea minții. Eu nu pot să înțeleg pe acești indivizi unde mai au curajul să iasă în nume. Dacă în politică nu e morală, înseamnă că nu e politică. Este curvăsărie, este bordel. Politica trebuie să fie morală, pentru că dacă nu e morală, nu este politică. Nu funcționează democrația fără aceste repere morale, fără aceste exigențe minime de a te ține de cuvânt în fața oamenilor. Pentru că oamenii ăia, când se duc și te votează, ei își pun încrederea în tine, își pun speranțele, își stabilesc poate și inclusiv planuri de viață pe baza promisiunilor pe care tu le-ai făcut în momentul în care le-ai cerut votul. Tu nu poți să nu faci ceea ce ai promis, dar mai mult decât să faci contrariul a ceea ce le-ai promis oamenilor este inacceptabil. Eu n-am putut să stau cu acești oameni. Ca să nu mai spun că democrația a murit în PNL, păi congresul la care a fost ales Câțu a fost cea mai sinistră formă de încălcare a democrației care exista vreodată într-un partid politic în România. Nici măcar în PSD nu s-a întâmplat așa ceva. Deci acolo nu li s-a permis oamenilor să voteze conform propriei voințe. Au fost obligați să-și arate votul. Și au fost amenințați că dacă nu-și arată votul cu Câțu, sunt dați afară dacă dețineau funcții publice, dacă erau primari, că nu mai primesc bani din fondul de rezervă primarii care nu își arată. Să institui cât de ticălos și de pervers să fii, să institui 4 forme de control al votului membrilor tăi, ca să-i forțezi să voteze într-un anume fel, să-i constrângi să voteze într-un anume fel. Pentru mine chestiunea asta, democrația este fundamentală. Liberalismul face casă comună cu democrația, cu drepturile și libertățile individuale. Ori tu să calci în picioare dreptul de vot al membrilor tăi. Să-i constrângi, să-i obligi să voteze. Am spus, cine e în stare să facă așa ceva în votul din interiorul partidului, va face același lucru și în exterior, când va fi vorba de alegeri locale, europarlamentare. Ori cine face așa ceva este un pericol pentru democrație. Băieții ăștia nu au nicio legătură cu liberalismul și cu democrație. Și după atâta debatură și după atâta lucruri. Mai mult decât atât, există în societate un procent mare de oameni, eu zic că marea majoritate, oamenilor care se trezesc dimineața, se ducă la muncă, care au respect față de lege, respect față de ceilalți, care își plătesc taxele și impozitele, oameni care au inițiativă economică, oameni care stăpânesc profesiile, meseriile pe care le exercită, oameni care au muncit o viață, cei vârstnici, care au dreptul la o pensie decentă pentru că au muncit și au contribuit de-a lungul existenței lor. Ei trebuie reprezentați, nu poți să îi lași orfan de reprezentare politică, pentru că astăzi PNL-ul care trebuia să fie partidul care să reprezinte clasa de mijloc, oamenii cu 7 ani de acasă, oamenii cu inițiativă economică, oamenii care le place munca, cartea, oamenii care se mai duc duminică și pe la biserică, practic s-a autodizolvat. Nu îi mai poate reprezenta pentru că s-a predat PSD-ul. Și toți acești oameni au nevoie de o reprezentare politică. De-aia am decis să pornim această construcție politică, forța de aceasta a fost energia care v-a adus în efervescența asta după atâta debatură și luptă. Da. Da. Avea de necesitatea de a asigura o reprezentare politică corectă, onestă, bine pregătită pentru acești oameni. Cu Sibiul ce relație aveți? Fiind brașovean, în Sibiu mă simt ca acasă, că Brașovul seamănă foarte mult cu Sibiu. Și întotdeauna m-am simțit bine în Sibiu. În 1996 am și fost candidat aici. Am candidat la Camera Deputaților din partea Alianței ACL, se numea Alianța Civic-Liberală, Alianța Pactele 93. Și am fost în campanie în Sibiu, de la mărginimea Sibiului până la Valea
Baciului. Și a fost o campanie din casă în casă, din gură în gură? Satul din casă în casă. O campanie din casă în casă, făceam 10-12 km pe jos. Aveam un palton maro, că era toamnă, maro deschis, cafeniu, și făceam campanie, pur și simplu, mergeam pe stradă și făceam campanie din casă în casă, prezentam împreună cu echipa de campanie și le spuneam. Sigur, n-am intrat în Parlament, că nu a fost atins pragul electoral, dar am cunoscut foarte bine Sibiu. Pentru mine, când îmi spuneți numele de localități, văd deja imagini în minte. Deci nu numai municipiul Sibiu, ci județul Sibiu. L-am cunoscut foarte bine și în multe localități, cred că în 80% din localități am fost la masă. Și am fost și ulterior. La evenimentele tradiționale, cum e festivalul de la Gura Râului, la Bujorului de Munte, la sus pe muntele din Jina, la Rășinare, la festivalul Țuicii și Brânzei și alte. Am fost și la zilele media și de multe ori am participat destul de des. Și întotdeauna m-am simțit bine în Sibiu. Zilele astea, sau în zilele astea, ați venit la invitația conducerii Forța Dreptei din Sibiu. Care este relația cu domnul deputat Constantin Șovaiadă și cu președintele Organizației Municipale Ciprian Paian? Suntem, ne cunoaștem foarte bine, am colaborat și continuăm să colaborăm foarte bine și am convingerea că echipa de la Sibiu crește frumos și că va face va obține un rezultat care va surprinde pe mulți. Un rezultat foarte bun. Cât de greu este să construiești aproape de la zero? Aproape de la zero, pornești. A fost mai greu decât m-am așteptat, vă mărturisesc. De ce? Pentru că electoratul din bazinul de centru-dreapta este un electorat foarte dezamăgit, foarte frustrat, foarte revoltat. În special din cauza trădării lui Iohannis și din cauza trădării PNL și din cauza faptului că, deși au votat o majoritate care permitea formarea unei coaliții de centru-dreapta, o coaliție care să facă reforme reale, care să modernizeze România, care să aducă investiții, care să creeze dinamică economică, care să pună România pe hartă cu adevărat. Practic, această coaliție s-a destrămat și, în schimb, a revenit la putere PSD. E foarte dezamăgit din cauza asta. Apetența oamenilor din zona asta pentru politică este foarte mică. Adică, până ajungi să vorbești cu noi, mulți se refuză efectiv discută politică. Atât de dezamăgit. La prima propoziție, la prima propoziție, a doua propoziție, până reușești să începi cu încetul să discuți mai rațional. Ăsta a fost principalul obstacol. Dezamăgirea foarte mare pe care au avut oamenii care pur și simplu au crezut și în Iohannis, și în PNL, și în USR, în general, în ideea asta de coaliție de centru-dreapta modernă, reformistă, și care s-a destrămat, în special din cauza lui Iohannis și a PNL. Dar încetul cu încetul interesul pentru viața publică va crește pe măsură ce se apropie alegerile și sunt convins că din ce în ce mai mulți oameni vor înțelege că noi suntem soluția cea mai bună pentru reprezentarea politică a clasei de mijloc și a celor care își doresc să facă parte din clasa de mijloc în România. Așadar, partea administrativă, partea politică, partea antreprenorială se regăsesc oarecum și experiența politică în echipa de la Sibiu, pentru că am vrut să aduc puțin discuția aici, pentru că înregistram într-un studio din Sibiu. Aș vrea să mă întorc puțin la deputații din Parlament, grupul acesta de deputați care nu este recunoscut. De ce nu este recunoscut? Este un abuz al majorității parlamentare. În cei 30 de ani de democrație parlamentară care au trecut de la Revoluție până astăzi,
s-a acceptat înființarea a 5 grupuri parlamentare formate din parlamentari care și-au părăsit partidul din care, pe listele care au fost aleși, care i-au constituit partide noi și au format grupuri parlamentare. Deci 5 precedente. Mai mult decât atât, există 2 hotărâri ale Curții Constituționale care stabilesc foarte clar motivație care sunt regulile. Deci nu poți să interzice. Există dreptul la asociere, care există în Constituție. Există obligația de reprezentare a cetățenilor care ne-au acordat votul și care trebuie cumva asigurată. Ori tu, dacă nu recunoști aceste chestiuni și nu permiți formarea grupului, tu faci un abuz. De fapt, încarci Constituția. Dar nu le pasă. O majoritate și nu le pasă. Noi de iure existăm. Numai că pentru a putea exista efectiv, de facto, îți trebuie recunoașterea prin anumite decizii pe care trebuie să le ia Parlamentul în ansamblu, în ședință de plen. Ori niciodată nu a adus problema ședință de plen. Biroul permanent a trimis către Comisia Juridică, care de un an și ceva a băgat informarea noastră de constituire a grupului, a băgat-o în sertar și n-a discutat niciodată în Comisia Juridică. Comit un abuz, dar nu ai cum să pedepsești acest abuz. Va trebui să ajungem. Am anunțat că atac în contenciosul administrativ, că voi invoca excepții de neconstituționalitate, numai că asta durează. Nu cred că se vor finaliza procedurile astea juridice până la alegeri, până la finalul acestei legislaturi. Sigur că sunt consecvent, mă voi duce până în prânzele ambe, pentru a clarifica definitiv odată problema asta. Erați în mai multe comisii, din comisii importante. Iar acum v-au redus la 3 comisii. Da. Ce comisii? Dar ne-au băgat cu forța în comisiile astea. Nici măcar aici n-au respectat regulamentul. Bun, nu mă lași în Comisia de Buget Finanțe. Sau nu mă lași pe mine, Violeta Alexandru, fost ministru al muncii, nu mă lași în Comisia de Muncă și Protecție Socială. Dar măcar întreabă-mă dintre locurile vacante în diferitele comisii să mai aleg eu ce comisii. Nu, ei ne-au băgat cu forța prin hotărâri votate de majoritatea lor, ne-au băgat cu forța în niște comisii fără să ne întrebe nimic. În Comisia de Drepturile Omului, în Comisia de Egalitate de Șanse, în Comisia de Abuzuri și în Comisia de Cercetare și cum se numește. Deci, pur și simplu, am fost băgați cu forța. Am fost băgați în nicio comisie, să spun, raportoare. Pentru că dăm avize. În Parlament, când vine un proiect de lege, există una sau 2 comisii, fac raportul. Adică analizează legea, analizează toate amendamentele depuse și pregătesc pentru ședința de plen proiectul de act normativ pentru a fi dezbătut. Aia e Comisia de Raport. În baza unui raport. Până să ajungă la Comisia de Raport, se mai decide în biroul permanent că anumite comisii care au tangență, dar nu directă, ci tangență cu domeniul respectiv, să dea aviz. E adevărat că vin la Comisia de Drepturile Omului pentru aviz foarte multe acte normative. Mie îmi place Comisia de Drepturile Omului. Chiar mi se pare numai că noi mai mult avizăm decât să întocmim rapoarte. Și de cele mai multe ori comisiile care fac raportul nu țin cont de avizul Comisiei de Drepturile Omului. Ne-am câștigat foarte multe, de multe ori, în Comisia de Drepturile Omului s-au luat alte decizii decât și-au dorit, să spun, cei din majoritate. Dar degeaba am dat noi aviz negativ sau aviz pozitiv la un proiect de lege pe care nu l-au avut majoritatea, pentru că Comisia de Raport n-au ținut cont de avizul Comisiei de Drepturile Omului. Da, aș spune că este mai mult decât trist. Dar aș vrea să încheiem această discuție. Nu, acum eu prezint realitatea, nu mă plâng. Este un abuz grosolan, un abuz care, din păcate, în momentul de față nu avem cum să-l sancționăm. Pentru că sancțiunea, inclusiv sancționarea, depinde de majoritatea parlamentară, da? Ori ei au 65% majoritate parlamentară, nicio sancțiune. Ei pot să sancționeze parlamentar din opoziție, de multe ori abuziv, dar niciun parlamentar din putere, de la putere, ca să nu mai zic de conducerea Camerei care încalcă legea, hotărârile Curții Constituționale, regulamentul, nu poți să-i sancționezi. Ori să faci plângere penală e cam mult, că totuși ca să se hotărească, așa am ales calea judecătorească, calea contenciosului administrativ, pe care o vom completa cu excepție de neconstituționalitate.
Sunt multe subiecte de abordat. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați acordat acest interviu și ați venit cu date importante din culise și din partea politică ce vă reprezintă, dar și cea profesională și personală. Și vă așteptăm cu drag la Sibiu și cu alte ocazii, cu prilejul unor evenimente, știu eu, care au o tradiție importantă aici, în această zonă. Mulțumesc, domnule Ludovic Orban, președintele Forța Dreptei României. Și mulțumesc de invitație.